Salutare tuturor, aici sunt Bobospider și bine ați revenit la un nou video, oameni buni. Astăzi ne jucăm Alan Wake 2, cel mai nou joc lansat super fresh azi de dimineață și care promite să fie ceva destul de inedit, adică are niște note de 9 și 10, e ceva horror destul de șmecher față de primul. Primul nu era chiar așa horror, dar avea niște elemente destul de bune și era, cum zic așa, mai creepy, mai înfiorător, deci chiar mergea destul de bine, iar ăsta zice că e cu mult peste, așa că hai să vedem care e treaba. L-am dat, cum se cheamă, pe partea grafică l-am dat unde se putea la maxim posibil, frame generation, tot alea, n-am mai stat la discuții. Și hai să vedem noi care este treaba cu jocul, să dăm și noi pe normal, că n-are sens să ne agităm cu alte aspecte. Dăm și noi după să vedem ce frame rate avem în joc. Și abia aștept să fiu uimit de grafica jocului, căci că este senzațional, așa că știți ce aveți de făcut, un like acolo și apoi ar fi superb. Și îmi cer scuze pentru nasul meu sau ceva. Cred că mă paște răceală. Și e Rafael ăsta. Wow, ok. Nu cred că are sens să mă uit de frame rate aici, pentru că nu intrăm în gameplay. Dacă trebuie să miști sau ceva. Okay. Curios dacă sunt multe referințe legate de primul joc. Oh. Acum când mi întorc capul mai bine, parcă are sens imaginea. Ok, acum ajută și jocul că întoarce camera. O, muzica, două. Cred că am tranziționat către joc. Dacă... Cred că merge destul de blană. 39 de frame-uri, ești nebun? Vezi cum ni-l arăți pe nenea asta că pleacă age restriction-ul. Hello. Ce mă, ne jucăm cu bobița asta? Hai că asta mi-am dorit toată viața, știi, să mă joc cu cineva 40 plus, cu burtă, păr pe spate și toate alea. Eu în 10 ani. Ce aveți? Cât avem un frame rate? E 134. Bă, dar e beznodă, cred că joc. În loc să mă ajutați sau ceva, preferați să plecați? Wow. Nu te las să întorci camera să vedem și noi cremuște de la Caroli. N-a vrut, frate. Dar au ales un început destul de interesant, nu știu. Momentan sunt super confuz și nu văd prea multe pe partea asta de cât de bine arată jocul, știi? Așteptăm să ajungem la părțile alea mai bune. Momentan nu știu ce să zic. Și că avem ray tracing pe toate nebunile, și pe reflexii și pe what the fuck, și transparență. Mamă, ce mă... Ok, what the fuck. N-am fost atent o secundă și... What the hell? Ok. Stai puțin că s-a dus jocul de la 0 la 100 așa instant, gen. Alo? Mă, stai așa că au aruncat cu... Iar că o fac. Sunt cam primul joc chestiile astea, mă. Ce-ai? Fel de creaturi. Îmi pare rău pentru voi că nu vedeți mare brânză, dar nici eu să știți că nu văd mare brânză. Așa e jocul făcut aici. Jocul e făcut să ai o lanternă, ceea ce noi n-avem.
Păi și ce ți-ți va acum, că mă rup ăștia? Ah. Ah. Holy, Doamne! Cultul copacului. Nu așa fur inima unui bărbat. What the hell? A, ăștia. Mă, ne-a arătat și cremul, știu, nu pot să cred. Doamne, cât de năucitorii tot vere. E super năucitor pe partea asta, mă jur. E, și primul era la fel cu flashbang-urile astea. Alan, Wake 2. Ăla suntem, bă. Un intro destul de solid, dacă mă întreb pe mine. Puțin așa cam extra de te rupe, dar hey. You do you. Mamă, zici că ne uităm la film de acum. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault. People get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work. Lead writer Sam Lake. Uite-l, mă. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Am zis că jocul ăsta are 3 playthrough-uri, adică jucăm 3 caractere diferite. Bye, kiddo. Vreau să vedem cum merge treaba. Uite-i. Uite-l și pe Sam. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Vezi că pe animații faciale și pe de-astea e cam bine jocul. Cam bine rău. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. De s-a mai întâmplat treaba asta cu dead bodies de astea sau ce puțin, nu știu. Părea. Asta e secvența, nu? De la început, de la mai arătat-o și ăștia. Cred că o să dau puțin volumul la anumite chestii mai tare. Oh, acum transiționează către joc. Se activează frame generation-ul ăla turbat. 90 de FPS. Merge. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? Stai. Options. Audio. Asta mă interesează mai tare. Să fie aici dialogul. I'll check out that map. Return 1. Invitation. Zici că ne jucăm control acum. I think I hear someone. Could be our deputy. Iute. L-ai găsit, mă, bobița pe asta de căutăm noi sau sal? Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson?
Hi. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. Aia că ăsta credea că eu sunt ajutorul. Federal agents right here, Thornton. My partner Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Ah, ok, partenerul lui e cam prăjit. Ok. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Thornton ăla pare că e prăjit. Hai să vedem care treaba. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old Gauran convenience guard. store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Ok, Thornton. Doamne ferește. Get to the crime scene, meet Deputy Thornton. There's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Păi și cum dăm review? Caseboard. Mă. The Mind Place. Wow. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Deci îți faci tu un fel de domain expansion aici, direct, ce aveți? Everything we know about the previous murders. Victims. Worth taking another look. Cauldron Lake Murders. Murder method. Slight difference. Murders, bloating, only commonly bodies. Chest trauma. Ok. Și... Stai mă, lasă-mă să navighez, for fuck's sake. Victimele. Voiam să văd dacă victimele au vreo treabă. Nope. Nope. Ok. Am înțeles. I see you're already hard at work, Anderson. Huh. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Hey, Casey. Cât de dubios e că stă tipa asta așa Why now? Look, Anderson. cu ochii în soare. Oh, Cauldron Lake. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Că mor. Funny, Anderson. Eu nu vrea să zică că se pensionează, că dacă zice că se pensionează și că e ultima lui misiune, cel mai probabil o să moară. I'm not that old. Ești atât de bătrân, zice? Bine, frate, dacă tu zici, eu te cred. Hai bă, Sam Lake, mișcă. Îmi place că e totuși acțiunea se petrece în locația din primul joc, din ce văd. Wow. Ia uite băiatul de oraș ce vorbește, aia zic. A vorbit orășeanul din el, ești nebun? A, nu e un loc rău să fie omorât aici, adică pe bune, e total în regulă. General store. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Ce are asta? Hey, Thornton. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Ok. A, și nu e magazinul unde ni l-a arătat și în demo de iese la prin perete, parcă? FBI, huh? Aha. That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. Those are real? Da.
O locație pe hartă. Let's just see this body. Oh, ai și harta în sine dacă te interesează, ok. Asta e o chestie pe care nu aveai în primul joc, să ai o hartă. Ia să vedem, o bobiță, care treaba aici. Cu cadavrul meu. Investigate the crime scene. Oh my god. Found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Hai că ați atins Thanks, deja. Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Man. Pare. Deci vorbesc cu... Step 1. Examine the corpse. Nu prea vreau să-l examinez, sincer să fiu. Lil Bro cu ștrumful pe afară. Măcar de avea decența să-l acopere. First key image. Aici? Unde te supun? Clues. Aici? The key image can select with așa. Another body turns up just as we arrive in town. Ok, mamă, ce m-am panicat. Crezi că s-a stricat ceva. Oare are legătură că sunt polițiști pe aici și de-aia să se apuce așa de treabă? Cine știe? Ok, goals. Investigate the crime scene. Păi stai, mă, să investigăm atunci. Ce mai avem pe aici? Sabou bine. Urme pe jos de picioare. Altceva că nu mai putem rezolva. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Oh. Locked. They really don't want people coming in here. Oh, îți trebuie și iteme, fii atent. E ca Resident Evil aproape, mai mult sau mai puțin. Deci că și UI era ceva. Uite mă, gata, hai că mi-a apărut ceva aici de F. Ok, inimioară. Iar chest wound. L-au legat frumos de masă. Ok. I think we're good. Acum problema e unde o să punem noi astea? Boom. Oare trebuie să le punem în ordine? Ce să te aranjezi undeva, dar nu-mi iese. New clues open for questions. That's not right. Nu? Unde trebuie să le punem? Consistent with previous murders. Aici ar trebui să le punem. Înseamnă că ne mai trebuie informații. Da, ne mai trebuie informații. Stai așa. Ba, nu, trebuie să le punem. Păi și? Stai un pic. F. Nu pot să duc F. Clues. C. Unde vrea să punem chestia asta? Sunt confuz puțin cu așa. Trebuie să le pui pe cate... Mamă, ce prost, doamne. Le pui pe categorie, am înțeles. Ok, am înțeles. Killer și victima. Ok, goals. Learn more about the victim, more about the killer. Ok, trebuie să luăm new informations. Who is our victim? Who killed him? Heavy blood splatter. Large amount of blood on the table. Sabou bine aici. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Ce e aia? Aia e undiță? Someone left in a hurry. Ba nu. Knocked the tripod over. Was it for a camera?
Probabil au vrut să filmeze ritualul sau ceva. Asta ar putea fi o dată. Uite, niște urme pe jos de picioare. Deduction available. Uh-oh. Ia uzi. Ok. Killer. Asta intră la killer, că-s picioarele. For later. Ah, îmi place că se dă și mai târziu. Footprints indicating multiple killers. Deci mai mulți. Quite the party. Ok, momentan avem ce să rezolvăm aici. Mai e ceva ce ar putea să ne arate pe aici vreo chestie? Nu cred. Ăsta dacă îl întreb, știi tu ceva? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. Oh. He came to town about 13 years ago. Deci asta e FBI. Until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh yes, you probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Ne. Ok, deci am aflat cine e ăsta. Așa. Robert Nightingale, el e frate. Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. Ah. Și oare altceva ce să facem? Are aparat auditiv? Pare că are aparat auditiv sau cască. A, e cască doar, cred că așa mai are. Da, așa mai are. Ok. Deci victima a suferit o traumă și asta că i-a murit partenerul. Robert Nightingale, ex-FBI, came Oh. to Great Falls 13 years ago. Au plecat destul de repede băieții după crimă. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. Oh, parcă știau exact că vine acolo. He's been missing for 13 years. Oh, ok, era băiatul meu dispărut 13 ani. Why now? Asta nu știu dacă aflăm ceva. Opa. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Oh, stai așa că se complică lucrurile. Profiling. Missing person. MIA for 13 years. How did he end up here? Mamă. Up from the lake that's not a lake. It's dark. Wow. He was there too. He? You are not allowed in the lake until he says otherwise. Ok, vorbește de Alan Wake. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Ok, și ritual murder. Chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale, a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Ok. Păi și ce opțiune avem aici? Să punem asta așa. De profilat tot ce putem ști despre el. Check the lake shore. Oh, trebuie să investigăm de acum restul de lac și toate The alea. lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait Ia, here. distracție a plăcut acolo, bro, stai liniștit. E clar că a venit din lac și odată ce e așa umflat și toate alea, clar că era de la o chestie asta. Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. Adică... It's not that complicated.
Nightingale was out in the woods alone at night. Nu știu ce zic despre complicat, e destul de complicat. Killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. Ah, ăia The doi. job is unfinished. Oh, poți duci pe acolo. Pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Wow. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. There's a piece of paper on the ground. Oh. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. Ah, chiar că. Și o hârtie care ce scrie acolo? The victim ceva ceva, zici că e A manuscript. page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Și aici se leagă cu Alan Wake. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Yep. The killer left a message. It's for us. Oh. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. Oh, wow. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Okay. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. The page. Păi și unde putem pune asta, bă, băiatule, că asta e... Oh, asta e... Chestia de la victimă și partea blocată. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Deci ne mai trebuie niște chestii aici de rezolvat. The manuscript pages și profiling. Oh, mai avem chestii noi de profilat? The page. Found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside. The awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. What the fuck? I must find out what. Ce, doar ne băgăm mâna acum în el? That's some next level shit. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Mă, asta cred că dacă e să o facem, boys, o să o facem data viitoare. I think something's Dar been sigur, put inside cum Nightingale's zic, body. clar facem... Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Zic, clar facem serie cu el. Made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. Ne. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Da, cel mai probabil. Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? Cred că suntem caractere noi. It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Mamă, dar stai că mă împinge ăsta meu de mă rupe. Casey. Stai mai aici. Bro, unde-i Thornton ăsta? Hai că s-a dus și Thornton. You made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Nah. Easy flooding down there, huh? Just like I said. Stai zice nu o să ducă la... Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination, ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. No problem. I'll do it myself. Oh, and Oh. Sheriff Breaker called.
to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Ok, mulțumim. Ca să te întorci în oraș și să investighezi cu ăștia. Ok. Începutul ce drept e destul de slow. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Da, aia zic, adică mi se pare că începutul e destul de încet. Nu te aruncă direct cu un pușcat în stânga și dreapta. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Vedem o să vadă săracii aia de ajutori. De ajutoare de alea de șerif. Tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? Nu e posibil. Snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. I-au scos inima ca să-i pună ceva acolo și mai probabil. Ok. Bine, asta e o treabă. Oh. Este un mod foarte ușor de a ajunge la mașinile noastre. De unde e ăsta? Am crezut că e în ăsta. Că e în mașină, dar am crezut că asta e mașina lor. Pardon, mașina lui. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Măcar cineva e încântat să fie aici. Oh, orașul. Acum trebuie să vedem exact de ce e în stare jocul. I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Mamă, dar vezi că arată bine rău. Nu au glumit ăștia, chiar arată bine. Ia-ți de RTX și aia în acțiune. Uite bălțile, uite iluminarea. Drăguț, drăguț. Reflexie pe mașină. Oh, bă, vezi că nu arată rău deloc, arată super bine, dar o să continuăm toată aventura asta, boys, data viitoare, așa că dacă v-a plăcut acest video, știți foarte bine ce să nu uitați, dați like, subscribe, share și coment și ne auzim în video următor. Hai, pa, pa!